Salutare tuturor, ăsta este primul episod care facem Clash of Clans. În primul episod o să vă prezint ce am eu pe aici. Stați numai o secundă să încarce. Bun. Uitați, eu am Town Hall 6. Nu scuzați, am Town Hall 6. Sunt full aproape. Uitați și statisticile. Acum stați să culegem astea. Perfect. Cerem și noi ceva. Uitați-mi să vă prezint clanul care sunt eu. Galați, Skog. Este un clan destul de bun. Dar avem niște waruri foarte nașpa. Uitați, încă un war ăsta n-a fost. Dar uitați ce nașpa. Ne-am luat bătaie. Mă bucur că Teodor Legendar Junior au dat 3 stele. Și au luat 3 stele. Că Teodor nici n-a dat atacurile. Trebuie să-i dăm kick, iar legendarul la fel. Bun. Acum, trebuie să culeg și asta. Mergeți, dăm și un atac. Sper să nu dă fail. Dar vedem. Nu, prea slab. Prea puțin loot. Prea puțin loot. Prea puțin. Prea puțin. Și eu vreau să ajung în ăsta, în Gold 2. Să stau pe ăsta să mai Town Hall atât. Tot vreau. Da, facem așa. Facem o linie de astea. Dăm 2 heal-uri aici. Ca să stea în viață. Arcașele. Și acolo câteva. Și acum o să se ducă arcașele fix. Da, să dau un pic mai încet. Atât. O să ducă fix pe Town Hall. Îi iau Town Hall-ul. Perfect, mai mult l-am vrut. Cred că am luat și ceva loot. Da, nu știu cât, da, am luat. Și am dat și postea și 22. Perfect, mi-am scos elixirul. Uite, perfect, mi-a dat și star bonusul. Colegem. Să vă spun o strategie foarte bună. Uitați, dacă aveți cel 140, cum am eu, faceți așa. 11 giganți, 5 wizi, 3 wall breakeri și restul arcașe. Așa. Și 2 speluri. Te costă undeva la 75k pe acolo, pe undeva, și este foarte bun. Foarte bun este strategia asta. Asta o folosesc și la war și de obicei dau 2 stele. Da. Și ce să vă mai spun? Îmi spuneți în comentarii dacă vreți să facem un clan al abonaților, să fiu și eu, să fiu liderul și să veniți și voi. Facem, dăm waruri. Asta și dă și ăsta. Da. Cam atât a fost episod. Sper că v-a plăcut, am dat și eu un atac. Atât. Vă mulțumesc că m-ați vizionat și ne vedem data viitoare. Vă pup și vă iubesc.